Perfect. Mulțumim, Vladimir. A fost absolut fascinantă și foarte bogată și plină prezentarea ta. Eu am rămas așa un pic hipnotizat și impresionat pentru că a fost foarte, foarte fluidă. Înainte de a da drumul discuției noastre, discutând în prealabil, Vladimir mi-a zis dacă e vreo problemă că nu are o prezentare, mă rog, PowerPoint sau cum se face de obicei. Am zis că nici vorbă. Nu e nevoie, pentru că tot cum o să discuți idei. Ceea ce s-a și întâmplat și tu însuți ești nu doar bulgar, nu doar românizat, ci într-o foarte mare măsură, cred că te-ai și iranizat. Acum, nu știu dacă asta e întotdeauna, cred că e o virtute absolut, dar ceea ce observ eu cumva că iranizarea ta nu merge și spre direcțiile care nu sunt întotdeauna foarte agreabile în spiritul și natura iranienilor. Deci ai prins partea bună din autenticitatea iraniană, să zicem așa. Și acum, ascultându-te, făcând toate aceste conexiuni absolut fascinante și chiar mă bucur. E o prezentare care mi-a plăcut enorm și o zic asta foarte sincer și ascultându-te și reflectând la ceea ce ai zis tu, cu toate aceste, cum să zic, travalii ale gânditorilor, intelectualilor iranieni de a găsi soluții. Mi-am dat seama, probabil, cred că ar putea să fie o impresie, poate voi știți mai bine, cei care lucrați mai serios, mai temeinic pe gândirea iraniană sau pe cultura iraniană, că, într-o foarte mare măsură, poate toate aceste încercări de a-și regăsi identitatea, calea, originalitatea, autenticitatea, nu că toți suntem în spiritul gândirii existențialiste, Heidegger sau nu doar el, cumva toate acestea nu sunt, de fapt, decât tot expresii ale acestei aroganțe iraniene de a se considera altfel superiori, diferiți, intangibili cumva, într-un fel de esențialism iranian propriu, autentic, care nu trebuie să se lase intoxicat, nu știu cum să zic, occidentalizat sau occidentalizat de toate aceste influențe externe și, într-o foarte mare măsură, genul acesta de reflexii pe care, evident, demersul tău face parte sau se înscrie foarte bine în circuitul mai larg al reflexiilor legate de ceea ce se numește postcolonialism, în sensul cel mai larg. Pentru că foarte multe culturi care au suferit această tutelă, influență, dominare occidentală, și în cazul Indiei, la fel aici ai vorbit foarte frumos despre Gandhi, și în Asia de Sud-Est, în Indonezia, în spațiul african, la fel există nenumărate reflexii și identitare ale populațiilor de acolo, cumva încercând să iese din ceea ce a fost etapa sau cum să zic, perioada lor colonială sau perioada lor influențată, supusă modernității occidentale. Și Iranul, la fel, din secolul XIX, nu, de când suferă masiv presiunea și politică, și militară, și economică, și intelectuală a Occidentului, Rusia la nord, Marea Britanie la sud, în Golful Persic. Există o întreagă epopee a acestei interacțiuni a iranienilor cu Occidentul și a unor de poziții a iranienilor în raport cu Occidentul. Deja, nu din perioada cajară, inclusiv teologi șiiți, nu, mai ales cei implicați în Revoluția Constituționalistă din 1905, au avut această ambiguitate a relaționării în raport cu această modernitate. Ei au vrut să preia din Occident elemente ale culturii politice, sau în sensul mai larg, ale modernității occidentale, parlamentarism, de exemplu, constituționalism, teme care nu erau neapărat specifice culturii de tip tradițional islamic. Dar, în același timp, toate aceste asimilări au fost gândite într-o logică proprie de a le adapta la un specific și la o autenticitate iraniană. Deci o lungă istorie acestei relaționări cu Occidentul și asta era cumva ideea care probabil că, am zis, nu știu dacă cât e de neapărat autentică, că
într-o foarte mare măsură, aceste încercări de redefinire a unei identități proprii se înscriu în acest spirit al iranienilor de a se considera, mă rog, o expresie foarte clasică deja, centrul universului. Și revenirea spre mistica persană, revenirea spre islam, toate acestea se înscriu în această dinamică, această traiectorie a regăsirii unei diferențieri față de Occident. Întrebări? Viviana? Da, eu am fost foarte atentă la prezentare, sper să nu... Eu vreau să fac pur și simplu un elogiu Occidentului, pentru că am ascultat prelegerea. Construcția europeană se ține pe niște piloni care sunt de fapt universitățile noastre. Adică toată construcția europeană, toate fondurile care vin structurale, ele de fapt se referă la acele disfuncționalități care apar între diferite sisteme de învățământ care se construiesc începând cu secolul XII pe continentul european. Sunt două modele, cel nordic, cel sudic, mediteranean, în fine, e o poveste lungă, istoria universităților europene, foarte interesantă, dar în această idee, eu acum încercând să fac un elogiu al Occidentului, vreau să spun că Universitatea din Cluj este un pilon pe care se ține construcția europeană, Universitatea din București este un alt pilon pe care se ține construcția europeană și Universitatea din Sofia este pilonul pe care se ține construcția europeană. Noi trebuie cumva să înțelegem lucrul ăsta și să nu mergem împotriva originii. Deci noi nu putem să existăm fără aceste școli. Iar problemele care apar și pe care nu înțeleg de ce iranienii nu le înțeleg, în aceste școli, corupția din interiorul acestor sisteme care sunt disfuncționale, da? Sunt disfuncționalități, nu conectate unele la altele. Bine, sunt fonduri structurale care încearcă să rezolve aceste probleme. Ele apar, nu se discută transparent și apare o imagine greșită a Occidentului în Orient. Asta văd eu, mai ales că în mod special mă ocup de fonduri structurale și de construcție europeană. Adică eu vin pe partea cealaltă, eu sunt opoziția prelegerii, adică sunt poziția zic, există, evident că, să zic, enorm de mult din lumea musulmană, enorm de mult din lumile non-europene sunt produsul, să zic, influențelor Occidentului. Asta ne îndoielnic și la nivel de instituții, la nivel de practici politice, economice, ideologice, ideea statului națiune și așa mai departe. Nu asta e problema, că Occidentul nu ar fi avut un rol. Problema nu e neapărat dacă Occidentul a fost bun sau rău pentru Iran sau pentru Irak sau pentru Egipt sau pentru Maroc sau Franța sau mai știu eu ce, scuze, pentru Algeria. Toate aceste discuții care se întâmplă în spațiul iranian se întâlnesc în narațiunile elitelor naționaliste sau nu doar naționaliste, din toate aceste state generic desemnate, să zicem, postcoloniale. Deci poate nu toate au fost colonii în sensul clasic al termenului. Iranul nu a fost colonie, dar în schimb a avut foarte prezentă să zic, și influența occidentală, dar mai ales ceea ce a deranjat probabil foarte mult pe iranieni, nu atât faptul că Occidentul a intrat în Iran, cât mai ales că elitele care au condus Persia, în special dinastia Pahlavi, ca și cajarii de admitere înaintea lor, ultimii cajari au fost fascinați de modernitatea tehnologică, științifică, culturală, occidentală și au copiat-o foarte avid. Problema e că propriile lor elite s-au distanțat de autenticitatea iraniană și că au trădat cumva spiritul autenticității iraniene. Chiar dacă, mă rog, Shahul Reza Khan, ultimul Shah, Mohammad Reza Pahlavi, el însuși s-a aflat în logica construcției unei superbii iraniene, unei
specificități iraniene. În 1971, când au fost marile evenimente de la Persepolis, 2500 de ani de Imperiul Persan, el însuși a încercat, și, cum a zis și Vladimir, șahul a avut enorm de mari ambiții geopolitice, militare, economice legate de destinul Iranului. Cum să zic, deși Iranul nu avea potențialul real să genereze genul acesta de ambiții, care erau mai degrabă nici măcar ideologice, erau ambiții de grandoare. Șahul însuși s-a servit de Iran, de întreg sistemul iranian, ca un fel de trambulină pentru propria sa ambiție de grandoare și de măreție. Deci e o paradigmă, cumva, a mentalității iraniene care, și nu întâmplător, iranienii au empatizat foarte mult cu germanii și germanii, nu, în secolul 20, aveau genul acesta de fascinație despre propria lor grandoare. Germania uber alles, la fel și iranienii ar putea să zică, nu, Persia uber alles, adică Persia deasupra tuturor. Și toți acești intelectuali, pe care, mă rog, eu nu-i cunosc foarte bine, din păcate, pentru că nu am avut timp să stau să mă dedic lor, dar eu așa intuiesc, așa cum am spus, ei înșiși sunt, sau probabil că așa se văd ei, ca expresia acestei încercări de regăsire a unei grandori iraniene, la nivel cultural, intelectual. Adică Iranul să nu fie atât de mult intoxicat de ceva care nu este autentic iranian. Vladimir. În fond, tu trebuie să vorbești, nu mai. Dacă îmi permiteți, doar pe scurt, iertați-mă, nu știu ce ating. Deci, da, sper că voi rezolva. Oricum, trebuie definit foarte precis ce înțelegem sub critică vestului, ce înțelegem sub vest, ce înțelegem sub Iran, pentru că, de exemplu, în vremurile lui Rouhani, probabil știți că Iranul a avut mai multe miniștri cu doctorate de la SUA decât guvernul american. Și asta a fost scris în presă americană chiar, deci nu e fake news. Practic, Iranul a avut atât de mulți oameni școliți în vest sau în SUA, că într-un moment dat, când a vrut să facă o deschidere spre același râu sau nu știu ce vest, și a pus foarte mulți cadre școliți în vest în guvern. Și asta probabil a fost un semn, probabil acești oameni au contactele sale și așa mai departe. Simplu, eu nu știu, probabil nu am explicat bine sau ce, când se discută despre aceste lucruri, eu încerc să le discut cunoscându-le, deci nu zic obligatoriu că fac critică la vest sau fac critică la Iran, dar mi-e interesant că parcă există acest sens de trădare. Asta cumva mi-e interesant de studiat, pentru că în mai multe ori apar astfel de sens și în zona noastră și tot așa încerc să fac niște paralele, desigur, fără a fi opinia mea definitivă. Eu încerc mai mult să studiez și să învaț. Și mulțumesc de critică, dacă înțeleg corect, că avem și noi temerii pe care trebuie să ne bazăm. Desigur, trebuie și să ne cunoaștem foarte bine pe ce ne bazăm, pentru că eu, de exemplu, chiar azi am trimis un articol către un jurnal din România în care discut, de fapt, despre influența intelectuală europeană asupra acestor autori de care acum am vorbit. Deci, în opinia mea, chiar e foarte puternică această influență și am sugerat că ideea de omul complet este o idee heideggeristă. Deci eu, practic, datorită acestui studiu pe care o fac, am cunoscut și o parte din gândirea intelectuală vest-europeană și sunt foarte mulțumit de asta, pentru că sunt surprins cât de puțin, de fapt, citim în Bulgaria și cât de puțin cunoaștem zona europeană, de exemplu, nu doar Iranul. Ion. Da. Nu știu, mi se pare
și cred că și lui Vladimir. Paradoxal, faptul că toți acești intelectuali vorbesc despre autenticitate, încearcă să se apropie cumva de un suflet iranian pierdut sau islamic, musulman pierdut, și toți trec toată dorința asta de întoarcere spre niște forme autentice printr-un limbaj care duce foarte mult spre Europa, spre filozofii europeni. Până la urmă, vorbim despre autenticitate, dar ne pierdem în limbajul ăsta al filozofiei europene, a modului de raportare la existență, până la urmă, care e european. Și atunci, nu știu, Ali Ahmad îmi pare mai mult un gânditor care trăiește, care viețuiește ideatic într-o lume a ideilor europene și prea puțin în mediul filozofiei persane vechi, în ghilimele, autentice. Până la urmă, cum vezi? Cum poți recupera autenticitatea trăind mai mult în spațiul ideatic european? Este un detaliu că eu am făcut și niște traveloguri, dacă nu știu cum se cheamă, jurnale de călătorie, și în afară de faptul că a fost la SUA pe invitație domnului Kissinger, de care o știm și astăzi, sau că a fost la Moscova, de asemenea, din ce știu, eu am fost și la Israel, da, exact, pe invitația guvernului israelian, și a făcut Hajj la Mecca. Și practic de fiecare călătorie semnificativă eu am ieșit cu un text. Problema mea, cel puțin pentru a da un răspuns foarte bun, este că nu cunosc foarte bine textele legate de Israel și de Arabia Saudită. Știu în general, de exemplu, ideea de la cel saudit este tot legată de masele. Deci chiar cred că așa se numește, Lost in the Crowd în engleză, cred că s-a tradus această jurnal de călătorie și practic mi se pare că Ali Ahmad într-adevăr a făcut un fel de literatură angajată în sens, sau ce să zic, el a trăit ceea ce gândește. Deci el a avut niște căutări, știi că la începutul a ieșit dintr-o familie religioasă, dar a renunțat la tatăl său și a avut o viață seculară foarte mult timp, legat și de Partidul Comunist și apoi de mișcarea Forța a Treia, care a fost pro-Mossadegh, dar anti-sovietică, și la sfârșitul vieții sale, parcă descoperind acest potențial al islamului de schimbare a cuiva, în societate a ajuns la aceste călătorii și din el acolo parcă și-a dezvoltat suplimentar ideile. Autenticitatea eu nu o văd, mai mulți oameni chiar spun că nu există autenticitate. Practic există un fel de setare, de exemplu, în care acționezi cu determinare, acționezi așa ești atent, deci ești implicat, astfel de lucruri caracterizează o abordare autentică a vieții, dar mai greu se poate imagina că ceva este autentic și ceva este într-un sens cultural. Și eu mai degrabă, dacă mă refer la autenticitate sau la această reînvigurare a tradiției, asta e pentru că, în opinia mea, această traumă de care am menționat a existat și văd protagoniștii că sinceri, deci nu le văd că anti-occidentali sau anti-estici sau orice, simplu în cultura lor, în granițele lor, eu căutau în fiul lor, eu lor, dacă vrei, căutau soluție al traumei. Deci trebuiau să o atace cumva. Și noi, mi se pare că fiind dincolo de Iran, neavând inițiere la contradicțiile iraniene foarte bine, mi se pare că când auzim niște cuvinte, așa ne luăm așa foarte, le luăm foarte literal. Poate că greșesc, desigur sunt multe opinii. O opinie ar fi că e vorba de o renegociere internă
internă în Iran a cuiva și de asta aveau nevoie de mobilizare și tradiția sau islamul sau marxismul ofereau mobilizarea în vremurile înainte de Revoluția Islamică. Iar după Revoluție, diferite mobilizări, vedem că 2009 a fost o mobilizare parcă un fel de NGO-uri iraniene sau un fel de clasă de mijloc. Deci asta chiar nu am spus, dar aceste zile am încercat să... Am avut dorință să intervievez o doamnă, nu am reușit, dar e traducătoarea romanului The Morning After, care a fost tradus recent în engleză, și un roman care e cumva opusul acestei tendințe proletare de care vorbesc tot timpul astăzi. Deci e scris cred în 95 și e tradus chiar în germană foarte rapid apoi, și un roman care arată că progresismul e în clasă de mijloc în vremurile de astăzi, nu e în muncitorii, nu e în cei suboprimați, cum a fost, parcă se gândea că a fost înainte de Revoluție. Dar asta sunt deja alte vremuri, deci s-a schimbat societatea. Nu știu dacă am răspuns bine, sper că de ajutor. Dragoș? Eu aș fi curios în ce măsură avem, precum în lucrarea unchiul Napoleon, dacă avem elemente de rusofobie în scrierile autorilor iranieni, dacă este combătută, sunt combătute curente ale culturii rusești, care știm că oricum a avut o influență, cel puțin inițial, asupra Iranului, sau dacă e subsumată culturii vestice până la Revoluția bolșevică și după aceea stânga e oricum internaționalistă, nu mai poate fi considerată vestică. Am pus această întrebare și eu unor cunoscuți din Iran, pentru că așa, citind despre exact aceste idei anticoloniale, să zicem, mereu îmi ieșea Britania. Și ei mi-au spus că sunt autorii care sunt și cumva sceptici la Rusia, dar eu simplu mai puțin cunosc textele lor în prezent. Ceea ce pot spune experiența mea, deci am avut ocazia să fiu în Iran odată, 2004, și în Shiraz, în zona de sud, care a fost ocupată de britanicii. Am vrut să cumpăr de la stradă o carte lui Edward Brown, care poate că știți că e un iranolog britan și susținător al Revoluției Constituționale din începutul secolului XX-lea, și chiar sunt străzi, chiar în Teheran este bulevard parcă numit după Edward Brown, și domnul care îmi vândea carte a spus că e dur antirus. Deci, pentru că Rusia a luat Armenia, Georgia și Azerbaijan din Iranul și sunt pământuri iraniene, autentice, să zicem așa, parcă el înțelegea. Deci, nu pot da în prezent un exemplu de critică literară a Uniunii Sovietice și mi se pare că o pricină, cum am spus și cunoscuții mei, simplu parcă influența britanică a fost considerată mai dură sau mai puternică sau mai mare problemă. Și acum chiar știu de unele meme-uri care tot sugerează că Iranul e anticolonial, dar mai puțin, mai mult, deci nu în sensul antisovietic sau antirus. Nu știu, parcă nu am răspuns bine. Foarte interesant. Nu, e foarte interesantă discuția. E o observație excepțională. Da, e extraordinar. Cristina, ai întrebări sau observații? Nu am. Nu am întrebări, ascult. Tu ești specialistul între noi. Nu sunt specialist, am tot zis.
Sunt traducător, nu specialist. Mă rog, traducător specialist. Nu, Marius, n-am întrebat. Ion, atunci tu ai avut mult mai multe conexiuni cu temele pe care le-a discutat Vladimir astăzi. Da, nu știu, întrebam în ce măsură mai relevant Ali Ahmad pentru generația cel puțin de tineri iranieni. Exact asta am vrut să-l întreb și eu pe Vladimir. Care e receptarea astăzi, generațiile de astăzi, a acestei generații, hai să zicem, de aur, a noi gândiri iraniene din anii 60-70? Eu cunosc un intelectual iranian la vârsta mea, deci un pic sub 40 de ani, care e fascinant, puternic de Ali Ahmad. Ali Ahmad o vede că un spirit iranian vie. Și a fost cazuri în care eu îmi trimitea niște videouri mai vechi de pe YouTube, parcă, cum Ali Ahmad vorbește ceva, nu știu ce exact, nu amintesc, dar asta pentru Ali Ahmad, din ce am înțeles, nu știu dacă e între tinerii, dar desigur există această opinie că a fost foarte, cumva contradictoriu, așa, nu putea fi găsit liniștea ca un aspect legat de persoană și asta probabil e ceva dialectic, aș traduce eu în limba europeană sau în gândire europeană. Deci aceasta amintesc un cunoscut filosof din anii mei studențești care avea expresia, când discutam de niște persoane sau gânditorii, eu spunea acolo ceva se întâmplă. Așa vorbea despre oamenii unde nimic nu se întâmplă, că viața internă, să zicem, și oamenii unde ceva se întâmplă. Și parcă Ali Ahmad e o persoană unde ceva se întâmplă. Pot recomanda, dacă doriți lectură în engleză, Hamid Dabashi a publicat chiar anul trecut, cred, o carte despre Ali Ahmad. Am citit o parte, jumătate de ea și e interesant, aruncă lumină asupra vieții personale lui Ali Ahmad și mi se pare că un pic demitologizează personalitatea lui, pentru că, de exemplu, se știe că Ali Ahmad nu a avut copii cu Simi Daneshvar și mereu, înainte de carte, știam că eu chiar avea un fel de mândrie, așa, niște gândiri idealistice, avea că parcă e bine, parcă e prea realizat pentru a rămâne copilul după eu sau ceva de acest tip. Dar în carte ies niște discuții interne între eu și Daneshvar care, în opinia mea, nu trebuiau să iasă, cel puțin în engleză. Deci, practic, parcă este un dicționar, nu dicționar și, cum se cheamă asta, diary? Jurnal. Un jurnal care a fost publicat de fratele lui Ali Ahmad, care a fost și cumva în conflict cu soția lui. Deci soția lui nu vrea să iasă acest jurnal în lume, dar a ieșit, a fost tipărit de fratele și acolo sunt niște lucruri care, cum spun, demitologizează. Dar cu toate astea, Ali Ahmad pot spune și cred că se știe de mai mulți oameni că e acuzat de mulți că un pic a îmbunăvit mintile oamenilor cu aceste idei de întoarcere la sine. Deci chiar cunosc și astfel de persoană. Eu am un articol despre Ali Ahmad, despre occidentoză, și când am trimis către un iranian care trăiește la Canada și eu a fost foarte dezamăgit de ce a citit și mi-a spus asta că practic Ali Ahmad e vinovat pentru ceea ce s-a întâmplat după Revoluție. Așa, există această opinie că cumva dacă nu ar fi fost Ali Ahmad, poate că nu ar fi avut loc ceea ce a avut loc.
Și ce să zic, lucrurile sunt foarte complexe, mi se pare, de judecat dacă cum trebuie să ne abordăm la persoana respectivă sau la influența ei. Mi se pare că tinerii iranieni din ce știu sau tinerii intelectuali din ce am citit cunosc bine perioada pre-revoluționară, dar se interesează de lucrurile lor. Deci, de exemplu, amintesc, se fac mai multe discuții în spațiul occidental, în Zoom, și amintesc de un alt scriitor de această perioadă și un expert de el care vorbea despre limitele sau un fel de cenzură asupra sexualității din novelele în Iran astăzi. Deci, sau astfel de lucruri. Simplu, mi se pare că iranienii, chiar dacă se interesează de trecutul, și astăzi caută schimbarea în prezent sau în viitor, nu în trecut. Deci nu, trecutul trebuie știut, dar problemele sunt presante de azi și caută soluțiile pentru problemele de azi mai degrabă. Deci eu se referea la faptul că, fiindcă nu se scrie mult în cultură, în literatură despre sexualitate, într-un moment dat ajungem la faptul că nu putem vorbi chiar despre acest lucru. Deci asta sugerează parcă un control social foarte puternic, dacă sunt teme tabu. Aș mai avea o întrebare legată de influența lui Martin Heidegger asupra gânditorilor iranieni. După cum știm, Fardid a fost printre primii care se raportează foarte puternic la opera lui Heidegger și prin toate există un cerc al lui Fardid de unde la care participă și Ali Ahmad. Și cumva crezi că Ali Ahmad ajunge la Heidegger prin Fardid? Sau cum crezi că are o înțelegere profundă asupra lui Heidegger sau este doar o preluare a unor idei de lui Fardid? Sintoză e o noțiune compusă primul rând de Fardid și folosită de Fardid și eu se referă nu simplu la probabil fiecare om da interpretarea sa, deci știu că Fardid se referea în general la influență chiar grecii antice asupra gândirii iraniene. Eu, interpretarea mea despre occidentoză, cum am spus și în Cluj-Napoca și acum, e un pic diferită, mi se pare mai practică. Deci nu asociez asta cu o traumă, dar practic depășirea traumei nu înseamnă distrugerea vestului, înseamnă chiar capabilitatea să te conectezi la vest într-un sens mai productiv, să zicem. Și asta, desigur, mă întreb despre Fardid. Eu am avut ocazia să-l intervievez pe un alt heideggerian care se numește Reza Davari. Nu știu dacă ai citit interviul. Deci, acolo tot vezi aceste idei despre un adevăr primordial, absolutul. Deci, am ajuns la acest interviu cu Davari scriind un articol în care pun ideile lui Soros, care e un fel de sorosist iranian, împotriva ideile lui Davari, care e un fel de heideggerian. Și acolo am construit așa lucrurile că Davari se interesează prea mult de lucruri absolute, de adevărul absolut și constant este o negare între adevărul absolut și omul obișnuit, iar Soros mai degrabă lucrează cu lucrurile relative. Deci știe că nu putem ști adevărul complet niciodată, așa crede Soros. Simplu trebuie să ne facem societatea mai bună cât se poate. Deci un lucru democratic chiar. De asta se spune că Soros e democrat religios, sau cel puțin a fost încercat să fie așa prezentat. Fardid, sunt filmuri despre Fardid, din ce știu, BBC face filmuri, cred. Deci dacă cauți pe
YouTube cred că poți găsi câteva filmuri interesante. Cred că am încercat să mă uit la unele, dar nu prea am extras mult din ceea ce am văzut. Și mi se pare că Fărădit a fost un din veu prim, deci mai puțin rafinat, mai așa, poate mai cam idealizat. astea sunt fazele. Fardid, Ale Ahmad și Davari care are un sistem mai bine pus la punct. Dăvări este un articol, cred, la Deutsche Welle, parcă am citit, când Habermas a ajuns la Teheran, și poate că ai citit și tu, despre întâlnirea între ei și un fel de discuție sau o întrebare din public, unde Dăvări a criticat ceva modernitatea lui Habermas, adică acest aspect al modernității de a fi o calculare, un fel de calculare, aspectul tehnocratic al modernității. Și poate că asta tot mi se pare că poate fi bine pentru înțelegerea Iranului, deci ceea ce se face cu Revoluția poate fi văzut și ca un fel de populism. Deci un fel de revoltă împotriva tehnocrației, dar Iranul are tehnocrația și astăzi. Rouhani, de exemplu, e exemplu proverbial tehnocrat. Și avem de-a face acum cu birocratizarea instituțiilor religioase, a hauzei. Adică, până la urmă, unde mai e autenticitatea? Când o bună parte a seminariilor teologice au devenit un soi de școli care produc birocrați pentru sistemul actual. Nu mă pricep mult la lucrurile religioase, dar mi se pare că acest lucru cu clericii asemănă nomenclatură din socialism. Deci știu că în Bulgaria au fost oameni care se numeau așa cu această categorie nomenclatură, deci simplu un fel de elită de conducere din care e foarte dificil să cazi. Simplu te naști în ea și mori în ea, într-un sens. Desigur, dacă faci niște prostii, vei fi dat mai jos în sistem, dar cumva, în principiu, sunt oamenii, mă refer la nomenclatură, deci la iranieni nu cunosc bine, dar sunt oamenii așa cumva legate de partid și cu încredere de puterea, și poate că asta e un fel de o asemănare cu sistemul pe care am avut și noi înainte. Da. Da. Gomul a ajuns așa un fel de Ștefan Gheorghiu. Exact. Da. Școală de cadre de partid. Școală de cadre. Bine, Vladimir. Mai vrei să ne spui ceva? Parcă v-am obosit cu... Nu ne-a obosit. Nu ne-a obosit, doar că suntem, cel puțin eu, ne stăpânim foarte bine subiectul, sunt așa un pic inhibat, dar discuțiile au fost realmente foarte, foarte, foarte iraniene, să zicem. Adică discuții de idei foarte pline și foarte consistente, și cred că ar trebui mult mai mult în spațiul nostru intelectual, cultural, genul acesta și de discuții și mai ales de a descifra, a aduce la lumină bucăți întregi din culturile extraeuropene care sunt foarte puțin cunoscute. Cel puțin în România, din ce știu eu, discuțiile despre culturile non-europene sunt doar incipiente și nu ne referim doar la Orientul Mijlociu și la alte regiuni, la India, la China, la spațiul african. Evident, sunt studii, sunt oameni pasionați, sunt cercetători, sunt centre de cercetare care încearcă să recupereze, dar totuși noi, cel puțin în partea aceasta europeană, în Europa de Est, avem încă un handicap enorm al studiilor orientalistice în față de alte țări care au deja sute de ani de tradiții, de reviste, de publicații, de centre de cercetare. Și genul acesta de prezentări, cum ai făcut tu, în primul rând sunt foarte interesante, dar mai ales sunt foarte utile. Diana ne mulțumește și ea. Viviana, mai aveți ceva de zis? Da,
aș adăuga ceva, dar pe lângă prezentare, dacă se poate. Da, ziceți. Legat de această ruptură între Orient și Occident. Bine, eu simt o ruptură așa, într-un fel. Parcă ar trebui să ne apropiem mai mult de Orient, da. Mă gândeam la posibilitatea asta de finanțare prin programul Orizont Europa și din, viziunea Comisiei, comisarilor europeni, de a ne apropia prin fonduri structurale. Sunt doi piloni, al treilea nu l-am înțeles nici eu până astăzi, din Orizont Europa, sunt acțiunile Marie Curie, pe care cred eu că le știți foarte bine, care s-au schimbat mai nou din cele 5 scheme de finanțare. Eu văd 2 mai posibile, individual fellowship-ul este acel, dar cred că Vladimir, dacă este la doctorat, probabil ar putea să aplice după ce își finalizează studiile doctorale. Și DN-urile, acele școli doctorale care se fac în consorții și care Clujul, din câte am înțeles eu, le stăpânește mai bine ca instrument de finanțare, așa văd eu lucrurile de la București, în care am putea, bine, împreună să încercăm să construim ceva cu acești parteneri din Orientul apropiat. Este o idee, ceea ce spun eu acum este doar o idee, nu legat aici de Iran, problema e că, din păcate, deocamdată, Iranul fiind sub un set de sancțiuni, e un pic complicat de făcut colaborări. Ele există, dar colaborări pur și simplu academice, științifice, da, e posibil, așa, la nivel instituțional și noi avem un acord, ce știu eu, Universitatea din Teheran, dacă mă aduc bine aminte. Dar, din păcate, e foarte greu de atras parteneri din Iran în proiecte cu susținere financiară, pentru că ei au probleme legate de... Există o problemă legată de gestiunea fondurilor înspre Iran și asta blochează foarte multe posibile... pe viitor mă gândeam... Sperăm că, ce să zic, traiectoria politică a relațiilor dintre Iran și Occidentul acesta atât de prezent, generos, generos, dar și presant, și, să zic, dialectica aceasta, cum zicea Vladimir, dialectica aceasta foarte sofisticată a relațiilor Iranului cu Occidentul, epopeea continuă până astăzi și să sperăm că va găsi o soluție. Vor fi soluții politice, diplomatice, suficient de inteligente ca să, și dinspre partea iraniană, evident, în primul rând, și dinspre Occident, pentru a debloca. Pentru că există un potențial de colaborare infinit cu Iranul în enorm de multe domenii. Iranul are foarte multe de dat omenirii și noi avem de cunoscut foarte mult din cultura iraniană și din tot ceea ce ține de Iran. Cam atât pentru astăzi. Atât am vrut să zic, că poate pe viitor... Da. Sigur. Poate să spun și eu ceva? Sigur, Vladimir. Da. Despre ruptură, eu tot văd asta, dar să știți că este ruptură într-un sens și între România și Bulgaria. Deci, evident, eu așa aș spune că sunt diferite spații de cunoștință. Așa aș spune, chiar nu vorbesc de state, organe de securitate și așa mai departe. Deci, simplu, este diferite spații de cunoștință și fiecare spațiu are niște priorități sau direcții de dezvoltare și așa mai departe. Și eu, simplu fiind, cum zic eu, fără graniță între România și Bulgaria, cel puțin cultural, dar cred și în multe alte sensuri, mă străduiesc că nu este suficientă dinamică, cel puțin fiind în presă, de exemplu, văd că nu prea se interesează mult media națională din Bulgaria către România sau invers. Și eu așa cred, așa am spus chiar că podul prieteniei, care e numele blogului meu, este de fapt un pod între realității care cel mai probabil vor sta pe malul lor. Deci mai puțin. Podul, desigur, va contribui la un anumit schimb spre pod, ceva va fi accelerat pe pod și va ajunge la cealaltă parte, dar mai degrabă fiecare va rămâne pe malul său
Cel puțin asta, așa mi se pare și cu Iranul. Deci mi se pare că Iran e o țară foarte atentă la relațiile cu lume. Am citit ceva timp ce scriu despre relații internaționale, niște site-uri, grupuri și online și văd că, într-adevăr, ceea ce Marius a spus, prea mult se gândește într-un sens, fie că centru, fie simplu că o țară care nu are această perspectivă pe care eu, de exemplu, o am, să facă ceva transfrontalier. Deci să fie o deschidere chiar poate mai mare în unele sensuri către oamenii pe care chiar poate nu le cunoști. Deci, simplu, mi se pare o țară foarte atentă la relațiile cu lume și nu cred că asta se va schimba în curând. Și de asta mi se pare că ipoteza, cel puțin, ideea de pod al prieteniei poate fi un cadru pentru relațiile. Deci, simplu, fiecare rămâne, în sfârșit, rămâne ceea ce dorește. Nu se pune ideea de ceva foarte vites în relațiile, dar, pe de altă parte, mi se pare globalizarea și lumea în care trăim ne împinge spre o deschidere inevitabil. Deci caut un fel de echilibru între deschidere și un fel de respect către, simplu, fac că oamenii poate să nu vor să facă ceva mai mult decât vor. Iar privind colaborările științifice, eu sunt deschis, chiar faptul că sunt la Cluj-Napoca, am fost și acum la începutul lunii, privesc foarte pozitiv faptul că sunt inițiat în numele Cercului Românești. Chestia că tot așa, dacă răspund de mine, răspundul e ușor de dat. Dacă trebuie să activez prin intermediul unor instituții care sunt mereu un pic conservative, trebuie văzut cum se va întâmpla. De fapt, nu am idee acum cum se face, trebuie să fie idee bună și eu, când am idee bună în mintea mea, pot face mult. Asta am văzut deja în practică. Dar oricum te mai așteptăm la Cluj. O să vedem în toamnă, să găsim formule de colaborare mai consistente și te așteptăm cu drag. Cam atât pentru ziua de astăzi.